Salutare, prieteni! 6 mai, ora 19.00, vă invit la un webinar gratuit 5 soluții anticrize pentru afacerea ta în social media. Vreau să vă fac un share de experiență, cum lucrez eu acum în perioada de pandemie, în perioada de criză care a năvălit peste țara noastră și peste întreg glob. De altfel, o să vorbim despre 5 soluții care pot să ne aducă rezultat acum, aici, și chiar după finisarea webinarului o să puteți implementați cunoștințele și să începeți să vindeți pentru afacerea voastră, ori să o faceți mai vizibilă. Prima soluție despre care o discutăm este fiți mai aproape, activați audiența caldă. Ce este audiența, ce fel de audiență noi avem și care sunt scopurile acestor audiență, cum să scoatem bani din audiențele noastre, cum să scoatem rezultate din audiențele noastre, o să vă arăt pe exemple în webinarul nostru. A doua soluție care vreau să vă recomand să o faceți astăzi, să fiți mai aproape de audiența voastră. Vă discutăm despre live-uri și despre contentul video și despre poate ce fel de instrumente sunt necesare pentru a crea video content mai calitativ. Cum să facem webinare sau streaming online, nu din telefon, dar din cameră, în direct în Instagram. La fel o să vă povestesc în webinar. A treia soluție despre care vreau să vă spun sunt instrumente simple, dar conversionale. Lead generare, message, n-aveți site, n-aveți timp, n-aveți resurse acum să creați multe landing-uri, instrumentul message lead generare perfect pentru această perioadă ca să aducem rezultat. Următorul instrument despre care vreau să vorbesc este jobs to be done, avatarul clientului. Importanța jobs to be done în această perioadă este extrem de mare. De ce? Pentru că dacă nu cunoașteți audiența voastră, dacă nu cunoașteți cu cine și cui vreți să vindeți, atunci o să pierdeți mult buget. De aceea, jobs to be done, exemple perfecte și foarte interesante prin care noi putem înțelege cam cum oamenii se gândesc la noi și dacă se gândesc la noi când vor să cumpere produsul pe care noi îl vindem. Și o să încheiem parada soluțiilor cu un sfat și o sugestie, 5 soluții, discutând despre preavestitul personal branding, despre care tot se vorbește acum în online, digitalizarea asta, despre importanța profilului personal și securitatea. Cele mai importante momente pe care trebuie să le luăm în vedere. Respectiv, prieteni, repet, 6 mai, ora 19.00, webinar gratuit, înregistrați-vă pe link, faceți share la prieteni, povestiți și ne vedem în 90 de minute de webinar gratuit cu instrumente concrete și soluții pentru afacerea voastră în perioada de pandemie. Așa că stați acasă, învățați online, iar afacerea voastră va lucra pentru voi în digital world-ul care îl creăm cu toții acum. Ne vedem!